faptul că îmi plac gențile, nu mai e un secret, din moment ce mi-am pus pe internet toată colecția de genți, 50 de genți Kate Spade și colecția de pantofi, toate accesoriile mele. Și astăzi m-am gândit să fac un video, de fapt voi mi-ați dat ideea, să fac un video despre accesoriile care și-au meritat banii. Dacă vă place video, poate o să urmeze și unul cu accesoriile care nu și-au meritat banii, că au fost ceva. După ce l-am avut pe Johnny, piciorul meu, de fapt, în timpul sarcinii, piciorul meu s-a mărit cu un număr și toată lumea a zis, nu-ți fă probleme, după sarcină totul se micșorează la loc. Ei, piciorul meu nu s-a micșorat și atunci a fost ca un începe de la început la risc, au trebuit să-mi vând toți pantofii, 90% din pantofi și să încep de la zero. Asta a fost, atunci am crezut că a fost o problemă pentru mine, însă îmi dau seama că a fost ceva bun în viața mea, pentru că am învățat să fiu mai, nu mai chibzuită neapărat, dar să mă gândesc mai mult la confort, să mă gândesc la cât de mult o să port un articol, să se merită să plătesc atât de mulți bani pe ei, pe el, pe articolul respectiv. Și să începem. Am zis să vă arăt 10 articole care și-au meritat banii, 10 accesorii care și-au meritat banii și care îmi plac și care sper să le prețuiesc pentru restul vieții mele, o viață cât mai lungă. Primul accesoriu care îmi place foarte mult și care îl port o grămadă, cam 365 de zile pe an, sunt ochelarii de soare. Am ceva perechi de ochelari de soare, însă acești ochelari clasici, negri, foarte simpli, care zic eu că au o formă care mi se potrivește, care se potrivește feței mele, fizionomiei mele. Sunt niște ochelari de soare de la Balenciaga, care am găsit într-un outlet. Întâmplător, am văzut că au ochelari de soare la reducere la outletul respectiv și am încercat și m-am îndrăgostit. Datorită ochelarilor ăștia de soare am învățat care este forma ideală de ochelari de soare pentru fizionomia mea și cu toate că mi-am cumpărat alți ochelari de soare și mai scumpi, ăștia sunt ochelarii care tot timpul vreau să-i port, care îi caut tot timpul. Am crezut asta vară că i-am pierdut, însă tare fericită sunt că nu i-am pierdut. Sunt extraordinar de murdari, ce să zic, au fond de ten peste tot, îi mai curăț din când în când, când mai mi-aduc aminte, când am fost în Timișoara, de exemplu, la Diana să-mi fac ochelari de vedere, am încercat să-i ascund pe ăștia să nu-i vadă cât de murdar sunt. Dar îi iubesc, sunt practici, sunt frumoși, se potrivesc feței mele și sunt foarte versatili. Deci așa, ochelari de soare, nu trebuie să ai 10 perechi, dacă ai o pereche bună care ți se potrivește, nu trebuie să fie Balenciaga, dar care să aibă protecție, care e importantă, protecția lentilei pentru ochi, atunci îți recomand o pereche de ochelari de soare, una și bună, și pe aia să o porți tot timpul. Eu sunt genul de persoană care poartă ochelari de soare și iarna și vara, chiar dacă aici nu e fric și nu ninge, dar în special dacă ar ninge, ar trebui să port ochelari de soare pentru că zăpada este atât de albă și dacă e soare afară, lumina razelor, oh, nu pot să țin ochii deschiși. Așa că ochelari de soare. Al doilea articol care îmi place foarte mult și primesc destul de des întrebări despre accesoriul respectiv și sunt foarte mândră că l-am cumpărat din România, este colierul cu perle. Este un colier cu perle Malvensky, care l-am cumpărat din România, l-am comandat. Câteodată se găsește la ei pe site să-l comanzi imediat, câteodată se găsește doar să îi faci precomandă, însă îl ador. Îmi place foarte mult pentru că nu este un colier cu perle clasic, care are perlele alea măricele, așa, și care poți să-l porți doar când porți un costum, sau la o gală, sau la o nuntă, sau la un eveniment. Datorită faptului că perlele sunt mult mai micuțe, eu îl port tot timpul, adică l-am pus, cred că ultima dată l-am dat jos pentru Digital Divas, dar în mod normal, în viața de zi cu zi, îl port tot timpul. Îmi place foarte mult, este o calitate foarte bună. Eu, prima dată când am plasat o comandă de la Malvensky, erau ei la începuturile lor, cred că în primul an mi-am comandat o brățară și n-am fost foarte mulțumită de calitatea produsului. Am zis să le dau a doua șansă după, nu știu, 6-7 ani de zile. Și sunt foarte, foarte mulțumită de acest colier. Îmi place la nebunie. Da, ce să zic, e foarte versatil. Poți să-l porți și la ocazie, poți să-l porți și toată ziua. Îmi place la nebunie. Nu sunt plătită să zic asta. E un accesoriu care cred că este foarte,
foarte versatil și foarte frumos. Bijuteriile mele sunt o combinație de Tiffany's, dacă am o sumă mai mare de bani la dispoziție. De obicei, încerc o dată pe an să-mi cumpăr o bijuterie mai deosebită. De exemplu, acest lanț de aur l-am cumpărat de pe The Real Real, care e un site care vinde la mâna a doua atât haine, accesorii, cât și bijuterii. Este din aur și mi-a plăcut foarte mult că are un îngeraș aici, de fapt, o aripă de îngeraș. Numele mamei mele a fost Angela, ceea ce e cam angel în engleză, și am zis să iau această aripă de înger care să-mi aducă aminte de ea tot timpul, să o am cu mine, și e o litera L aici. Așa a fost lanțul, așa a fost pe site cu astea două pandantive și l-am cumpărat imediat pentru că cred că este lănțișorul potrivit pentru mine. Dar da, îmi place la nebunie colierul de la Malvenski și îl recomand. Un al doilea accesoriu care îl port foarte mult și care l-am purtat foarte mult este o geantă neagră. Și vorbesc despre geantă neagră, o geantă neagră poștaș. Asta am depozitat-o. Eu când le depozitez, îmi place să le depozitez cu bretelele înăuntru, că altfel, când încerc să iau una de pe raft, toate vin pe mine și o să mor sufocată de genți. Dar da, o geantă neagră. Asta este una de la Kate Spade, este din piele, este poștaș și dacă n-am purtat geanta asta în disperare. Este foarte versatilă, poți să o port iarna, vara, primăvara, da, chiar și vara poți să o port cu pantaloni scurți, un tricou și bum, asta e geanta care o iau cel mai rapid pentru că îmi intră suficient în ea portofelul, telefonul, cheile și mai o gustare, două sau ce mai am nevoie. Gustare, două. Tot timpul mă gândesc la mâncare, să am mâncare după mine, domnule. Și da, e o geantă foarte, foarte folosită, foarte uzată, nu știu cât am dat pe ea, dacă probabil ceva 100, 100 și ceva de dolari, că eu mi le cumpăr de obicei la reducere și am portat-o de atât de multe ori încât cred că dă pe minus în momentul ăsta, sincer. Nu știu dacă pe minus, dar prețul pe purtare e o chestie la care mă gândesc în ultimii ani și anume, dacă cumpăr un produs de 100 de dolari, dacă îl port de două ori sau o dată pe an, se merită sau nu? Dacă cumpăr ceva de 200 de dolari sau de 100 de dolari sau de 50 de dolari și îl port de 100 de ori, se merită mai mult decât produsul mai ieftin care l-am purtat doar de două ori sau produsul mai scump care poate nu-l port chiar deloc. Și geanta asta am purtat-o, am mai cumpărat una neagră de la Kate Spade, cam în același model, însă nu-mi place la fel de mult pentru că are gura asta aici sus, puțin mai mică și atunci mi este mai greu să pun telefonul în geantă, dar îmi place foarte mult. Și mi-a cumpărat anul trecut sau, da, anul trecut mi-am cumpărat, nu? De Crăciun mi-am cumpărat sau cu 2 ani, nu mai știu, anul trecut, acum 2 ani, mi-am cumpărat și geanta asta de la YSL, care este tot neagră, însă preteaua asta este mai mică, poți să o porți pe umăr, poți să o porți și poștaș, dar nu cade la fel de jos precum asta. Și asta poți să o porți și pe umăr și poștaș, însă cureaua asta este mult mai lungă, e reglabilă și asta este reglabilă, însă este mult mai scurtă. Și asta e o geantă foarte versatilă, însă nu este la fel de sport neapărat ca și asta și dat fiind faptul că am dat mai mulți bani pe ea, nu știu, am tendința să o port mai puțin ca să nu o distrug, ceea ce mi se pare o porcărie, că am dat mai mulți bani pe ea și atunci ar trebui să o folosesc mai mult ca prețul pe purtare să se merite. Însă, dacă ar fi să aleg între ele, din nou merg cu Kate Spade. Oh, ce surpriză! Ar fi să alege Kate Spade. Dar da, aș alege Kate Spade pentru că mi se pare mai bună. Bine, o geantă neagră, dacă vrei să te duci să-ți cumperi o geantă neagră poștaș, care are o mărime în asta medie, nu trebuie neapărat să fie Kate Spade, nu trebuie să fie neapărat din piele, doar să găsești ceva versatil, simplu, care se potrivească bugetului tău. Că pentru unii, geanta mea Kate Spade poate să pară foarte scumpă, pentru alții poate să pară foarte ieftină. Și dacă tot suntem la genți, mai am un tip de geantă care îl port foarte mult și anume geanta de paie. Vara, gențile de paie sunt la putere în garderoba mea și în timpul pandemiei, John și Johnny mi-au cumpărat geanta asta de ziua mamei
Și, sincer, am tendința de fiecare dată când mă îmbrac cu ceva vara, când pun o rochie pe mine, țup și geanta asta. Pentru că este cu alb, care e o culoare foarte de vară, e din paie și are și albastru ăsta care se potrivește cu o grămadă de rochii din garderoba mea. E o geantă purtată la nebunie, mă gândesc să mai era una pe galben. Cred că au făcut-o în galben și cu verde și mă gândesc să o caut și pe aia la mâna a doua, însă nu am la fel de multe haine galbene, verzi, încât să se merite, zic eu, dar am purtat-o la fel atât de mult încât mă bate gândul fie să o caut pe cea pe galben, fie să mai cumpăr una pe alb. E o geantă atât elegantă cât și o să o porți fără tocuri vara. Se deschide așa, îmi intră portofelul, telefonul, o gustare, bineînțeles să nu mor de foame, și are și un lanț. Singura problemă cu lanțul ăsta e orice geantă care are puțin lanț în bretea e mai greu. Lanțul ăsta adaugă, cred că e la fel de greu precum geanta, doar lanțul sau mai greu. Și nu-mi place că se prinde de cataramele astea, adică nu de lateral, ci de aici de sus și face deschiderea asta foarte mică și dacă o pun pe poștaș nu arată bine, dacă o pun pe umăr are tendința să cadă, nu știu de ce. Ideal ar fi fost dacă s-ar fi putut prinde acest lanț de lateral, dar cred că e din cauza sistemului de închidere, nu a avut unde să pună asta. Găicile alea pentru atașare. Însă e o geantă perfectă, cu excepția. Sau dacă ar fi fost ăsta tot din pielea albă și fără lanțul ăla, ar fi fost 10 din 10. O altă geantă din paie, dacă tot suntem la gențile din paie, care nu am crezut că o să o port și am început să o port la sfârșitul verii și tot după ea merg, tot pe ea o ating, tot pe ea vreau să o port, este asta fluture, tot din paie, tot de la Kate Spade. Îmi place că nu e simplă din paie, că trebuie să fie puțin diferită geanta. Domnule, când Larisa nu poate să o poarte dacă e simplă din paie, sughite. Nu, dar îmi plac astea mai deosebite, că na, de-aia îmi place Kate Spade. Și sincer, când am cumpărat-o, am zis că o cumpăr ca să o am în colecția mea, pentru că e deosebită, e cu fluturile astea, dar e foarte versatilă. Merge cu chestiile albe, albastre, care sunt majoritatea chestiilor care le am eu de vară. Bine, am și alte culori, dar înțelegi ce vreau să spun. Și intră foarte mult în ea. În ciuda formei ciudate de fluture, are și o curea care vine în lateralele astea și are deschiderea mai mare, deci e mai comodă decât cealaltă și intră foarte multe în sacul ăsta. Mi intră portofelul, mi intră telefonul, chiar îmi intră mult mai multe decât în celelalte genți ale mele, cu toate că n-ai zice, n-aș fi crezut că e o geantă comodă din punctul ăsta de vedere al câte chestii poți să bagi în ea, cât e de încăpătoare și cât de ușor îți este, că sunt unele genți care sunt încăpătoare, dar nu ți este foarte ușor să pui chestiile în ele. Așa că o recomand, sau recomand o geantă din paie, puțin mai deosebită din tot sufletul, pentru că e wow, e vedeta oricărui outfit. Și da, mie îmi place geanta să fie vedeta, dacă e posibil. La încălțăminte sunt mai pe clasic, așa. Dar da, o geantă din paie ca să o ai vara, o recomand, nu trebuie să fie neapărat Kate Spade. Sunt opțiuni și mai ieftine pe internet. Sau dacă vrei una Kate Spade, recomand eBay, recomand Vestiar Colectiv, recomand Poshmark dacă ești din Statele Unite. Sunt multe opțiuni acolo pe care poți să cauți. Am o prietenă, a găsit o geantă foarte frumoasă Kate Spade la 100 de dolari pe Vestiar Colectiv, așa că caută, caută, caută. Și eu caut acolo, am o geantă din paie de la Charlotte Olympia, care o caut de 2 ani de zile și mai am o geantă de la, nu, de 3 ani de zile și mai am o geantă de la Kate Spade din paie, care o caut de ceva ani de zile. Așa că mergi la vânătoare, chiar dacă nu se întâmplă luna asta, nu se întâmplă luna viitoare și iară, iarna ai mai multe șanse să găsești genți din paie la mâna a doua, pentru că lumea își face curățenie în dulap și vrea să le vândă și nu le găsești vara. Vara mai multă lume vrea să cumpere și mai multă lume zice că lasă că port, poate port vara asta. Și cu toate că îmi plac gențile și am foarte multe, sincer, dacă ai o geantă neagră poștaș, dacă ai o geantă de seară, dacă ai o geantă de paie și una de
mers la birou, depinde la ce tip de job ai, ce tip de job ai, cred că sunt suficiente, nu cred că ai nevoie de mai multe genți de atât. Cu toate că eu am foarte multe, e ciudat să spun asta, dar da, cred că atâtea genți ar fi suficiente pentru o garderobă dacă vrei mai amplă. Că dacă ai doar o geantă care o porți tot timpul și vara și iarna și toamna și la muncă și la... Asta e ok, nu trebuie să ai 1000 de genți, dar eu mă vorbesc despre o garderobă mai amplă, dar totuși cu accesorii care să își merite banii, care să nu cumperi tot aceeași chestie și să-ți dai seama că nu ai cu ce să te îmbraci sau cu ce să o accesorizezi. Mie îmi place să accesorizez ținutele cu genți și pantofi. Eu toată lumea trebuie să poartă pantofi când nu mergi desculți pe stradă, însă sunt mai mult pe latura asta decât să-mi schimb bijuteriile tot timpul. Încerc acum să învăț să-mi cumpăr și curele, să le introduc în garderoba mea, pentru că folosesc și mă îmbrac cu mai multe rochii decât de obicei și tot timpul e bine să adaugi o curea în talie. Când purtam mai mulți pantaloni, nu-mi plăcea să port curele, așa că nu am să vă dau exemple de curele, dar și ăla e un accesoriu important. Un articol care l-am cumpărat de curând și știam că sunt nepurtați, însă îi am pe ceilalți, pe Blue Marine, care deja i-am purtat de ceva ori și mi-ați spus să fac un video pe urmă și să vă spun dacă sunt confortabil. Eu am un picior, aș zice, medium spre subțire, nu este lat deloc și este un picior lung, ceea ce ăștia sunt foarte confortabili pentru laba piciorului meu, pentru piciorul meu. Cei pe Blue Marine i-am purtat deja de foarte multe ori, în foarte multe combinații, cu multe rochii, bineînțeles. Ăștia încă nu le-a venit rândul pentru că pe cei Blue Marine i-am avut cu mine și în vacanța de vară, i-am avut cu mine și în România și ăștia i-am avut acasă, așa că au stat în cutie. Însă recomand din tot sufletul o pereche de balerini. Nu trebuie neapărat să fie Chanel, poate să fie orice alți balerini, dar balerini care să îți facă piciorul frumos. Pentru că am mai avut și eu balerini care îmi făceau picioarele, arătau ca niște bărci, erau mult prea lați, erau mult prea mari pentru piciorul meu. Sunt mulți balerini care îmi fac piciorul lung. Oricum eu am un picior mare, am mărimea 40. Dacă adaug și un balerin care îmi face piciorul și mai lung de atât, nu pot să-i port cu rochii. Așa că e important să găsești o pereche de balerini care să se potrivească piciorului tău. Poate să fie Chanel și să nu se potrivească pentru tine, sau poate să fie de la piață din Ochco cu 20 de lei și să se potrivească piciorului tău. Și bineînțeles să fie confortabil, să nu-ți facă răni. Așa că asta e important. O poveste interesantă să vă spun. Îmi cumpărasem o pereche de balerini de la Zara. Erau negri și erau din aceea cu elastic, care aveau elastic de aici din jur împrejur și mi-au plăcut că îmi îmbrăcau piciorul așa și nu îmi făceau picioarele să fie ca niște bărci. Și merge la risa voastră în Zara, locuiam în București și îmi cumpăr balerinii respectiv. Nu i-am purtat chiar în ziua în care am cumpărat, dar a doua zi mergeam spre Timișoara cu trenul, la vagonul de dormit. Și ce fac? Eu port balerinii toată ziua la muncă, mă duc seara la gară, mă urc în tren și îmi dau jos balerinii. Vai de capul meu! Pentru că erau din gumă, cumva, în lateral și la ăsta, talpa. Bine, aveau acel elastic, dar ăla nu cred că era din plastic, sau poate era și ăla din plastic, dar mi-am dat jos balerinii și în viața mea nu mi-au mirosit picioarele mai rău și mai tare și mai puternic și mai urât decât atunci. A trebuit să pun balerinii într-o pungă de plastic în care o aveam cu mine, ca norocul, și am închis acolo, că fiind în vagonul de dormit, n-aveam unde să-i scot, unde să-i scot, pe geam. I-am pus acolo și m-am dus la baie și am încercat în ghiuveta aia care era acolo la baie. De fapt, cred că aveam și în vagonul de dormit o ghiuvetă cu săpun să mă spăl cât pot eu de bine să-mi spăl picioarele, pentru că duhneau, nu miroseau, duhneau a transpirația ce era, nu știu.
de la plasticul ăla. Așa că e important să găsești o breche de balerin care poți să-i dai jos seara fără să îți cadă tot părul. Da, ăștia de la Chanel mie îmi plac, dar, din nou, poate să se potrivească piciorului meu și să nu se potrivească piciorului tău. Încearcă să-i găsești și pe internet. Dacă ești din America, caută pe The Real Real. Am văzut persoane care au găsit balerin Chanel, modele mai vechi, cu vreo 200 de dolari sau 180 de dolari. Așa că se poate. Chanel are o mărime mai mică decât mărimea normală. Așa că dacă ești un 40 sau dacă ești un 39, ia-ți cu o mărime mai mare și încearcă-i. Dar vezi să poți să-i și returnezi în cazul în care nu îți vin. Pe urmă, pe lângă balerinii Chanel, eu când m-am mutat în Statele Unite, după ce m-am angajat, am avut jobul meu, cel mai mult mi-am dorit să-mi cumpăr o pereche de pantofi Manolo. Îmi doream la nebunie, adică de când am văzut Sex and the City, totul despre sex, îmi doream o pereche de pantofi Manolo și nu neapărat cei clasici albaștri din satin care i-a purtat Sarah Jessica Parker atunci când a fost cerută în căsătorie, însă îmi doream o pereche de Manolo. Și am găsit, cred că după un an de job, m-am găsit de Crăciun, aveau reduceri și am găsit unii mov, foarte frumos, cu vârful ascuțit. Cred că am dat vreo 200 și ceva de dolari la vremea respectivă, o bijuterie. Mi-au plăcut foarte mult, însă aveau tocul de 10 cm. Dar ce contează? Că dacă îi am și eu pantofi Manolo și port. Bineînțeles că nu i-am purtat extraordinar de mult și când îi purtam, erau comozi, dar cam înalți pentru gustul meu. Și asta a fost greșeala mea la început și mă bucur că am reușit să vând o grămadă din pantofii care am avut înainte. Îmi cumpăram pantofi pentru că erau frumoși și așteptam reducerile, tot timpul îmi cumpăram de la reduceri, că au reduceri de vară și reduceri de iarnă și îmi cumpăram pantofi de la Manolo sau de la alte branduri care erau reduși într-adevăr și erau frumoși, dar tocul ăla mare și îl purtam o dată pe an dacă îi purtam și atâta. Și atunci îmi uram viața când îi purtam. Adică nu îi purtam de plăcere, îi purtam că trebuie să port ceva elegant și că ăsta e Manolo care am cheltuit bani pe ei, dar nu-i port. Și îmi cumpăram pantofii de toată ziua mai ieftini. Până m-am deșteptat eu. Păi prețul pe purtare nu-i prea bun. Când tu dai 400 de dolari pe o pereche de pantofi care porți de 2 ori pe an și pe urmă dai 30 de dolari pe o pereche de pantofi care îi porți tot timpul, nu e prea bine. Nu e prea bine ceea ce faci. Și acum încerc să investesc mai mult sau în confortul și în calitatea pantofilor care îi port toată ziua și nu neapărat cu tocuri. Însă am o pereche cu tocuri care am cumpărat pentru botezul lui Johnny. Am o alta neagră, dacă vreți, când fac video-ul cu ce nu și-a meritat banii, o să îi adaug pe aia acolo, dar asta e pentru un alt video. Și am cumpărat pe clasicii Manolo din Totul despre sex, dar i-am cumpărat pe negru, pentru că am zis că e mult mai versatilă culoarea decât albastru ăla. Frumos, într-adevăr, dar care nu l-aș purta la fel de mult. Ei, îi port toată ziua? Nu, aș putea să-i port toată ziua, da, pentru că i-am luat cu tocul de, nu știu cât e ăsta, 7 cm în loc de 10 cm și e mult mai confortabil. Eu sunt înaltă oricum, dacă îmi pun și 10 cm sunt mult peste multă lume din jur și mai confortabili, negri mai clasici și sincer, de fiecare dată când am un eveniment sau trebuie să merg undeva cu încălțată cu tocuri, pe ăștia îi aleg. Orice ar fi, pe ăștia îi pun primii în picioare să văd dacă se potrivesc cu ținuta mea și dacă se potrivesc, ăștia îi aleg. Prima mea alegere sunt ăștia. Zic că și-au meritat banii pentru că cred că o să-i am pentru restul vieții mele. Nu mai pot să mai am copii, deci nu o să mai îmi crească piciorul. Sper să nu crească de la bătrânețe sau ceva piciorul. Sunt negri, sunt foarte, foarte versatili și sunt precum o piesă, nu știu, o bijuterie atât de frumoși. Sunt cu accesoriul ăsta aici. Știu că sunt acum multe replici după pantofii ăștia. Dacă, nu știu, dacă îi găsești o replică care să fie confortabilă și să-ți placă și pe negru îi recomand din tot sufletul meu pentru că sunt foarte, foarte versatili. Știu că se poartă acum de la Amina Muadi, pantofii ei sunt în foarte mare vogă și de câteva ori am fost tentată să mi-i cumpăr, însă nu cred că sunt o pereche de pantofi care să fie, nu știu, care să poți să-i porți și în 10 ani de zile fără să fiu
plictisită deja, că i-am văzut peste tot și să zică, mamă, ăsta e un pantof clasic. Într-adevăr, e un pantof frumos, dar din nou, nu port tocuri atât de des încât să se merite să cheltui, nu știu, 700-800 de dolari pe o pereche de pantofi care peste câțiva ani de zile s-ar putea nici să nu-mi placă. Alte perechi de pantofi care i-aș recomanda sunt ceva pantofi sandale deschise, care să le porți vara și care să fie foarte confortabile, dar și versatile. Din nou, am o pereche de sandale negre, cu toate că nu am atât de multe chestii negre, se pare că la pantofi trag spre negru pentru că sunt mai clasici. E o pereche de sandale de la Zara, care cred că e o imitație după o pereche de sandale de la Chanel. Au niște mărgele aici, sandalele astea, le-am cumpărat acum foarte mulți ani de zile. Pot să zic că vara, înainte, îmi cumpăram sandale de la Zara și țineau cu ani. Adică chiar și în liceu îmi cumpăram sandale de la ei și țin cu ani. Și în special sandalele cu talpă joasă, ei au o varietate destul de mare, sau aveau cel puțin în trecut și, da, astea sunt cu perle, ceea ce poți să-i porți și cu pantaloni scurți, poți să porți sandalele astea cu pantaloni scurți, poți să port cu rochii și port cu foarte multe rochii și merg cam cu de toate, pentru că sunt și cu negru și cu alb, deci sunt ușor de accesorizat. Dacă nu ești pe elegant așa, o altă pereche care mi-am cumpărat-o anul acesta, de ziua mea, și care am purtat-o foarte mult, știu că nu e foarte clasică neapărat sau pe gustul tuturor sau elegantă, sunt acești saboți tot de la Manolo, sunt o ediție specială cu Birkenstock, așa îi zice la compania asta. Și din nou, îmi place că sunt mai diferiți, puțin accesorizați, nu doar simpli. Pot să fie mai eleganți, dar nu o să port o rochie cu ăștia, că arăt ca o rață încălțată. Dar, da, i-am purtat foarte mult și asta e avantajul când investesc banii acum în pantofi care îi port în fiecare zi sau care îi port foarte des și nu în pantofi care sunt cu toc și arată foarte bine și îi port de 2 ori pe an. Așa că sunt foarte mulțumită. Așa că dacă vrei sandale sau dacă vrei saboți, ia ceva pe negru cu ceva briz-brizuri și poți să-i porți cu orice. Mai am trei perechi de pantofi, trei categorii de pantofi și pe urmă vă las. E ciudat pentru că sunt o persoană care îi plac gențile, dar vă prezint atât de mulți pantofi. Gențile cred că sunt mai versatile, poți să porți aceeași geantă și un an de zile în fiecare zi, dar pantofii trebuie să-i mai schimbăm în funcție de sezon și de ținută. O altă pereche de pantofi care mi-a fost, sau o categorie de pantofi, ăștia mi-au fost dați cadou de John într-un an. E o pereche de tenis de la Keds, cred că Keds se numește, și e o colaborare cu Kate Spade. Ăștia sunt cubuline, alb cubuline. Prima dată când ne-am văzut am zis, cum o să-i port eu pe ăștia, că nu o să-i port foarte mult, că nu merg cu jeans, merg și cu jeans și chiar îi dau fac ținuta respectivă puțin mai elegantă. Înainte purtam foarte mult Converse și încă port Converse, dar nu sunt eleganți. Sunt doar de sport, casual și pot să-i port cu Adidas și port Converse și foarte mult cu, nu cu Adidas, cu jeans și port foarte mult așa, dar cu rochiile pare câteodată face ținuta mult prea casual. Nu e chiar pe gustul meu. Însă ăștia mi se pare eleganți, confortabil și totuși sport în același timp. Mi-am comandat și unii pe alb, abia aștept să vină, albi simpli și ăștia cu buline sunt destul de versatili. Simplu, dacă am o rochie care nu are niciun imprimeu, pot fără nicio problemă să-i port pe ăștia pentru că adaug așa o pată de culoare și pe urmă pot să iau fie geanta asta cu buline sau mai am alta cu buline și în felul ăsta am o ținută care a fost foarte simplă, doar o rochie simplă, fără niciun accesoriu, fără niciun imprimeu și i-am adăugat așa o chestie interesantă cu bulinele astea. Și da, recomand o pereche de tenis care să fie versatilă, să fie pe alb, mie îmi plac tenis și alb și Adidas și alb, nu-mi plac ea pe negru. Ăștia sunt buni primăvara, vara, toamna, iarna, depinde unde locuiești. O altă pereche de pantofi foarte versatilă, care și-a meritat fiecare cent care l-am dat pe ea,
sunt aceste espadrile de la Chloe. Sincer, m-am uitat după espadrile și mi-am comandat câteva. Mai este un brand spaniol care face espadrile. M-am uitat după unele fără talpă. Am unele și cu talpă, dar nu le iau așa de des. Pentru că sunt înaltă, pentru că mai merg cu Johnny în oraș, pentru că și na, trebuie să alegi după copii să ții de copil și toate astea. Și îmi doream unele cu talpă joasă. Dar din nou, pentru că am un picior lung, când luam pe alea, zici că mi-a adăugat 5 numere la blaba piciorului și nu-mi plăcea. Și am încercat diferite tipuri până le-am văzut pe astea și m-am tot gândit să le cumpăr, să nu le cumpăr, că nu erau la reducere, numai ce apărusere și deja mai aveau doar câteva în stoc și zic, dau o grămadă de bani pe espadrilele astea, sunt doar niște espadrile, o grămadă de bani, nu știu, cred că ar fost ceva în jur de 400, între 400 și 500 de dolari și zic, a, sunt doar niște espadrile, nu se merită. Însă, urmă m-am gândit, preț pe purtare, decât să am espadrile mai ieftine, cu 100 de dolari, că am o pereche care am cumpărat-o cu 100-150 de dolari, cu talpă simple, crem, și dacă le-am purtat de două ori. Pe când astea, am dat mai mulți bani pe ele și le-am purtat în vara, le port non-stop, pentru că orice rochie eu pun pe mine, merge cu espadrilele astea. Și știu că are astea aici, șireturile astea cu Chloe. Poți să le întorci și pe partea cealaltă să fie fără brand, însă au venit puse așa și mi-a fost lene să le întorc pe partea cealaltă. Și cred că au venit și cu o pereche de șnururi albe. Îmi plac la nebunie spadrilele astea și sincer mă uit după ele să văd dacă le mai găsesc la mâna a doua, să mai îmi cumpăr o pereche. Pentru că am încercat și după ce le-am cumpărat pe astea, am încercat alte branduri să mai îmi cumpăr o pereche fiind atât de versatile pe alte culori sau, da, pe alte culori, însă toate îmi fac fie piciorul prea lat, fie piciorul prea lung. Astea sunt perfecte. Așa că recomand o pereche de espadrile vara, dacă vrei espadrile normale, fără șiret, însă astea mi se par că sunt puțin mai elegante din cauza șiretului ăstuia care poți să-l pui pe picior în sus, să-l prinzi. Și ultima pereche de pantofi, accesoriul pe care îl recomand și care și-a meritat banii, sunt cisme de iarnă negre simple. Nu numai că am un picior lung, am și un picior, o gambă foarte subțire. Așa am fost născută. Gamba e foarte subțire. Nu e rău. Știu că foarte multă lume își dorește asta și știu că mult mai multă lume are problema faptului că gamba este foarte mare sau e mai mare decât de obicei, decât la alte persoane și au este greu să-și găsească cisme care să fie lungi și să le intre gamba piciorului. Ei, eu am problema că toate îmi cad bup, de pe gambă. Adică pun în special cismele lungi, le pun fie să așa largi și fac tot felul de zgomote și arată că le-am luat pe, nu știu, cu 5 mărimi mai mari, fie îmi cad de pe gambă. Am găsit brandul ăsta acum ceva ani de zile, Stuart Weitzman, care fac cisme din piele în Spania. Și am câteva perechi de cisme de la ei, am unele fără șiret, care astea vin deasupra genunchiului, astea sunt lungi, din piele întoarsă și vin deasupra genunchiului. Am unele care vin doar peste genunchi și sunt negre, dar ce le face deosebite e faptul că sunt din piele aici în față și în spate au un elastic. Și atunci pot să fie bune pentru mai multe mărimi de gambă, nu doar pentru un tip de gambă, însă astea din piele întoarsă nu îmi vin neapărat fixe pe gambă, dar pentru că sunt negre și pentru că vin până sus pe picior, și nu sunt extraordinar de late aici în partea asta de jos, îmi fac picioarele lungi, dar nu mi le fac butucănoase neapărat. Și astea sunt niște cisme care pot fi purtate atât cu rochii, și atât cu pantaloni, cu blugi. Cu blugi skinny nu poți să-i porți neapărat cu blugi aia largi. Adică poți, dar na, trebuie să pui cizma pe dedesubt. Nu cred că o să arată foarte bine. Însă sunt niște cizme foarte versatile care le-am purtat și pe astea și pe celelalte negre care le am de la ei. Le-am purtat în disperare. Din nou, asta le-am găsit la reducere. Am așteptat, mi-am dorit foarte mult, dar erau foarte scumpe. Am așteptat până au băgat reducerile la sfârșitul unei ierni și mi le-am cumpărat și pe urmă, până la sfârșitul iernii respective și iarna următoare, numai pe alea le-am purtat. Sincer, iarna, înainte când mergeam la birou, doar asta purtam. Am două perechi de cizme, asta peste genunchi și mai am una care vine doar peste genunchi. Asta vine până sus.
Pe astea două le-am purtat și pe unul mi-am cumpărat o pereche de botine militărești și trei perechi de cizme și alea le port în disperare. Dar, da, încetul cu încetul, în fiecare an, mi-am adăugat o pereche la colecție care am putut să o port. Și e versatilă și încă mă ține pentru mulți ani și sper să mă țin astea pentru mulți ani. Sunt foarte frumoase, dar le-am ales pe astea să vi le arăt pentru că se potrivesc atât cu pantalon cât și cu cât și cu rochii, poate să fie așa și așa. Și chiar și iarna, știu că nu locuiesc într-un climat rece, dar chiar și iarna pot să porți o pereche de pereche de ciorapi, din aia foarte groși pe dedesubt, cu perechea asta, o pereche din asta de cizme și o rochie deasupra și un palton și te ține acolo la căldurică, să nu-ți fie foarte, foarte fric. Cam astea sunt accesoriile mele foarte versatile, care cred că și-au meritat foarte banii, foarte, care și-au meritat banii, nu foarte banii, fiecare cent care le-am cheltuit pentru a le cumpăra. Am făcut multe greșeli de-a rândul vieții mele și sunt sigură că o să mai fac, o să mai irosesc banii pe alte accesorii care nu sunt la fel de folositoare sau versatile, care nu le port la fel de mult și să-mi spui în comentarii dacă vrei să fac un video cu produsele care le regret că le-am cumpărat sau le-am cumpărat doar pentru că sunt frumoase și nu le port la fel de mult. Da, sper că ți-am dat idei de accesorii noi care să le introduci în garderoba ta și care să fie versatile. Am încercat să combin vara cu iarna, elegantul cu sportul, să fie așa pe placul tuturor. Dar dacă ar trebui să plec mâine de acasă, nu știu, cu munca pentru 3 luni de zile, care să cuprindă mai multe climate, să cuprindă și frig și soare și iarnă și vară, aș lua toate accesoriile astea cu mine, dacă ar trebui să fiu prezentabilă, dar să și lucrez, cred că le-aș introduce pe toate în valiza mea, pentru că aș fi acoperită, ar fi foarte versatilă garderoba mea. Da, cam asta e video de astăzi. Să-mi spui dacă ți-a plăcut, să-mi spui dacă vrei să-ți fac și, dacă vrei să fac și celălalt video. Te-am pupat, nu uita să te abonezi și ne vedem data viitoare. Ciao!